Ok, salutare YouTube și bine v-am regăsit la un prim episod din seria noastră de Minecraft modat. Ok, deci vom juca pe vreo 24 de moduri, după cum puteți vedea aici, sunt 24 de moduri. Nu este niciun modpack, sunt doar niște moduri culese de mine și sper ca seria asta să vă placă. Bun, deci avem vreo 50 de feluri de dungeon-uri, vreo 10 feluri de villager și un chest în spawn, undeva, pe aici. Cred că, da. Haideți să luăm ce am de aici și să începem survival. Ok, fanboy, deja. Așa. Cred că deja am început în forță. Ce e? Cred că este unul din noile dungeon de care v-am zis. Așa. Se pare că ne-a dat într-un biom de junglă, adică să sperăm că va fi bine. Oh! Wither scheletoni. N-ar fi bine, pentru că aceștia nu ar ziua. Deci, pe cât posibil să luăm lemn. X. De lemn. Poate ne vom face casa într-un copac, dacă toți sunt așa de mari. Încă unul. Așa. Wow, ce-am văzut? Nu e nimic. Posibil să nu mai ieșim de aici. Scoateți aliane. Ok, voi face în curând un giveaway pentru un cont de Minecraft premium normal cu skin deja făcut și na. Deocamdată sunt pe contul meu. Da? Și haideți să ne facem și ceva furnal pentru niște torțe sau... Mă scuzați pentru asta. Rămâne suficient și pentru un pickaxe de piatră. Am vrut să fac lemn ca să pun toți acolo, pentru că dacă se mai spawnează, scheletul din aia nu dispar. Și până îi batem va fi ceva. Bun. E mai mult decât suficient. După asta vom crafta probabil să vom mineri. Nu știu încă. Acum știm sigur că nu se va spawna nimic aici. Deocamdată baza ne va fi în trunchiul acestui copac. Măricel, zic eu, nu? Păi, e mare.
Și haideți să minăm puțin. Cobblestone, nu de alta. Adică dacă vreau să minereuri, nu e nicio problemă. Dar mai mult pentru cobble. Să sperăm că vom găsi ceva frunze aici. Da. Deci, modurile sunt foarte multe, foarte bune. Majoritatea dintre ele sunt pentru generare, dar există și gen iteme noi, cum vedeți aici, o grămadă de săbii, iteme, chestii. Așa? Optifine normal, too many items. Da. Cobblestone. Probabil vom mai face ceva lemn, adică torțe, adică lemn, adică ambele. Ce mai e bine zis? Așa. Prăjim. De asta păstrăm. Și torțele le punem pe aici. Pe undeva. Da, deja am găsit un cave foarte, foarte mare. Vom merge să-l explorăm mai încolo. Oh, ce asta? Ah, ok. O pot pune aici? Ah. E bine. Stați puțin. Fac pariu că acolo sunt mai mulți de un chest. Cel de sus spawner, normal. Pe lângă acesta, cred că va fi încă unul. Vă vedeți un chest acolo. Și... Nu? Ce? Știam eu. Da. Diamond! Deja, wow. Da. Ce ăsta? Dirt pickaxe. Da. Dar n-am nevoie acum, așa că îl pun înapoi. Și gold, sabie faină. Și un golden apple. Ce chestia asta? Da, n-avem ce face cu ea, o aruncăm mai bine. Hai să luăm puțin cacao bine. Nu avem cum schimba spider-ul. Spider, da, uite. Acum. Așa. Damage. Voi filma episoade foarte scurte, deci să nu-mi cereți să filmez episoade lungi, deoarece nu voi face. Sunt curios, acest item poate lua iron piesul de dirt și putem să facem un pies de dirt. Încă nu m-am lămurit cu toate modurile. Ia, hai să vedem. Da. Prea frumos, e adevărat.